niște strawberry și some other stuff. For you just can side on the right side, you can find your plane. So Răzvan, why are we here? We are here because Vlad brought beer, so we have to drink beer somewhere. So we stopped here to drink some. Astăzi am plecat de la Clenova. Cum a fost, Răzvan, partea de la Clenova? Foarte fun. Mai slăbos decât cel din Anglia, dar oricum foarte fun. Nico? Cum ție s-a părut castelul de la Clenova? Castelul a fost Azi noapte când ne-am culcat era cumplit de frig și am experimentat a doua noapte de dormit la cort. Groaznică. Dar promite că mai încercăm, nu reușim. Am plecat de la Clenova. Seara asta Sibiu, Dins și mâine dimineață preparăm petrecerea. Bye! Enjoy it! Și acum operațiunea a schimbat primul bec de la mașină. Drag Răzvan, de ce suntem aici acum? Operațiunea a schimbat primul lucru de la mașină, nu primul bec de la mașină, da? Suntem aici acum pentru că Iurti a fost prea cu minte până acum și s-a gândit să ne facă o surpriză. So, we did it like Batman. Now let's check it. Ta-na-na-na!